Bună dimineața tuturor și bine ați venit la această formațiune. Astăzi sunt aici pentru a vă prezenta o persoană care ne-a impresionat plăcut pe toți. După cum știți, este vorba de Dr. Miguel Martin, o persoană încântătoare care ne va lua de mână într-o călătorie de descoperire a formulărilor tuturor suplimentelor noastre alimentare. În ciuda numeroaselor sale studii, este o persoană simplă care reușește să vorbească la inimile oamenilor. Gândiți-vă că are un curriculum vitae de 27 de pagini de cursuri de perfecționare și conferințe pe care le-a ținut pe tema sănătății individului. Iar eu voi încerca să vă dau un indiciu, un rezumat al lui și al poveștii sale. A absolvit Universitatea din Navarra și de atunci s-a dedicat studiului terapiilor naturale, medicinei biologice, dieteticii, nutriției și fitoterapiei. Se autodefinește ca fiind un medic alternativ. Treceți-mi acest termen pentru cât de alternativ poate fi un medic, unul care pune accentul pe sănătate în sensul cel mai larg posibil. O sănătate care cuprinde toate aspectele persoanei și care caută în rezolvarea cauzelor răspunsul la acea cerere pe care organismul ne-o trimite atunci când se simte rău. El este un mare fan și susținător al fitoterapiei și este astăzi aici cu noi în calitate de formator oficial pentru a ne vorbi despre unul dintre produsele noastre emblematice, Temix. Iată-l pe Dr. Miguel Martin, bun venit și bună dimineața! Bună ziua, sunt Miguel Martin Almendros, sunt noul recrutor medical al companiei și astăzi ne întâlnim aici pentru a vorbi despre ceva foarte specific. Vom vorbi despre o combinație bună pe care o are laboratorul, iar acum vom vedea de ce este o combinație bună. Nu știu dacă acest joc de cuvinte de mix sau T-mix are sens, dacă a fost făcut cu acordul celor de la marketing, dar cu siguranță este foarte reușit în ceea ce privește definirea. Este un amestec, acest ceai este un amestec și este un amestec destul de consistent. În zilele noastre suntem caracterizați de o alimentație proastă, mai ales o alimentație foarte proinflamatoare, de obiceiuri proaste, cum ar fi sedentarismul, care ne provoacă probleme de circulație, probleme de creștere în greutate, fumatul, abuzul de alcool, abuzul de stres, din păcate, care generează și el o patologie foarte proinflamatoare, alterarea disbiozei intestinale și, pe scurt, împreună cu toxicitatea mediului în care suntem scufundați, cei care locuiți la Madrid sau la Barcelona, vă aflați evident într-un nor toxic, iar cei care trăim la periferie avem norocul să nu fim supuși la atâtea microplastice, la atâția perturbatori endocrini, dar, pe scurt, suntem cu toții imersați într-un mediu foarte toxic și acest lucru ne conduce, dacă suntem înconjurați de toxicitate, dacă avem obiceiuri proaste, obiceiuri proinflamatorii, obiceiuri care vor genera o acumulare de toxine, atunci vom avea o acumulare de toxicitate în organismul nostru. În organismul nostru, care este în metabolismul nostru, care se ocupă de descompunerea a ceea ce introducem din exterior pentru a recompune structuri adecvate atât la nivel de proteine, cât și la nivel de carbohidrați, la nivel de funcțional structural. Faptul că generează întotdeauna niște resturi metabolice acide, împreună cu excesul de toxicitate din mediul înconjurător, cu toxicitatea care provine din alimente, avem un nivel ridicat de toxine în organism. Acest nivel ridicat de toxine, întrucât nu se pot afla în sânge, este un nivel foarte ridicat de toxine. Corpul nostru se apără împotriva ei, trimițând-o acolo unde este spațiul extracelular, este cel mai puțin care poate teoretic să stea în cale, deoarece este spațiul extracelular. Dar, bineînțeles, în spațiul extracelular, toate celulele plutesc, toate celulele au o interfață lichidă, unde are loc schimbul metabolic, unde celula își descarcă excrementele în fluxul sanguin și unde celulele noastre primesc, de asemenea, oxigen, nutrienți, substanțe nutritive și nutrienți. Vitaminele care sunt transportate de fluxul sanguin, pentru că acest spațiu extracelular se transformă, din păcate uneori, într-un adevărat gunoi de grajd care împiedică orice schimb metabolic și, în final, împiedică funcționarea celulară normală, generând o funcție eronată, o funcție patologie care generează simptome, nu-i așa?
și cum acest schimb trebuie să aibă loc, organismul nostru se apără reținând mai mult lichid, reținând mai mult lichid în spațiul extracelular pentru a dilua această toxicitate și atunci cu greu se va ajunge și la ea. Aceasta înseamnă că găsim oameni nu cu un exces de toxicitate, ci cu o creștere în greutate, dar adesea o creștere în greutate salvatoare, între ghilimele, pentru că ne va permite să continuăm să mergem înainte. Aceasta este persoana tipică, și deschid paranteza, bătrâna tipică, ca să dau un exemplu, care este foarte polimedicată și care, oricâte diete restrictive am face, nu poate să slăbească. De ce? Pentru că dacă reușim să eliminăm acel lichid din acea persoană, este un adevărat autosuicid. Acelei persoane să elibereze acel lichid, deoarece îi va împiedica schimbul metabolic din cauza excesului de toxicitate din spațiul extracelular. Închid paranteza. Pe scurt, situația pe care o avem astăzi va duce la o calitate scăzută a vieții din cauza creșterii patologiilor cronice, a patologiilor degenerative, iar pe lângă aceste tipuri de patologii cronice, ele apar la persoane mai tinere, la vârste mai tinere, iar acest lucru va duce la o scurtare a calității vieții, precum și la o pierdere a calității vieții, dar în fața acestei putem juca un rol important în inversarea, în primul rând, în oprirea și inversarea acestui întreg proces pe care îl descriu. Și aici elementele pe care ni le oferă laboratorul, cum ar fi T-Mix, joacă un rol important, nu-i așa? Să vedem acum de ce. De ce? Pe lângă faptul că încercați să vă recăpătați obiceiurile corecte de viață, cum ar fi o dietă adecvată, o dietă mediteraneană, activitate fizică adecvată, în funcție de posibilitățile fiecăruia, pe care o are fiecare persoană, indiferent de vârstă, o eliminare a obiceiurilor toxice, cum ar fi consumul excesiv de alcool, de băuturi alcoolice sau de fumat, precum și o odihnă adecvată sau implementeze tehnici de gestionare a stresului, oameni care nu pot fi în afară sau nu pot fi sub stres, ceea ce, din păcate, suntem cu toții, într-o măsură mai mare sau mai mică, sub stres. Dar noi avem și o funcție importantă care este ajută organele depurative să purifice și să detoxifice organismul. Avem 5 emunctori naturali de care corpul nostru profită și pe care le folosește pentru acel metabolism despre care am spus, acel metabolism inerent vieții noastre, care generează calea naturală de curățare a organismului, este prin intermediul hepatovezicii, rinichi vezicii urinare, pielii, intestinului gros și tractului respirator. Acestea sunt remedii naturale. Ei bine, ne putem ajuta organismul cu produse precum, și aici este total contextualizat ceea ce voi vorbi despre Mixtea, deoarece ajută la purificare. Și pentru a ne curăța organismul, oferindu-ne pe scurt o calitate a vieții. Așadar, acest produs are practic 7 funcții. Are mult mai multe funcții. Este un amestec de plante foarte complet și credeți-mă, eu sunt fitoterapeut pentru că lucrez cu fitoterapia, trăiesc cu fitoterapia, visez cu fitoterapia și înțeleg multe despre fitoterapie pentru că are 7 funcții fundamentale. Una, funcția depurativă și detoxifiantă a metabolismului nostru, a organismului nostru, din momentul în care stimulează funcția renală și stimulează funcția hepatică, precum și reglarea tranzitului intestinal. Cum? Ei bine, cu plante precum rhodiola, ceaiul roșu, ceaiul verde, goji, rosa canina și veșnicul reishi. În al doilea rând, are și o funcție de refacere, pentru că, bineînțeles, acea stare toxică, acea stare inflamatorie generează o leziune în organismul nostru. Ajută la repararea cu centela asiatica și cu o cantitate semnificativă de antioxidanți pe care o au majoritatea plantelor care alcătuiesc formula de bază pe care vă o prezentăm. De asemenea, în al treilea rând, are o protecție cardiovasculară. Trebuie să aveți în vedere că prima cauză de deces în această țară este patologia cardiovasculară. Deci această protecție cardiovasculară activă, acum vom vedea în detaliu fiecare plantă în parte, dar o avem reprezentată în Ganoderma, în ceaiul roșu, în ceaiul verde, în acai sau acai și în goi, gardurile de goi. Apoi, în al patrulea rând, avem și un stimulant al funcțiilor mentale, adică este un tonic mental, stimulează funcțiile neurologice prin rhodiola, bacopa și ceaiul verde, dar nu numai funcțiile mentale și psihice, ci este și un tonic fizic. De asemenea, din punct de vedere fizic,
îți dă un mic impuls pe măsură ce corpul tău elimină acele deșeuri metabolice și te ajută să te ridici fizic, nu-i așa? Este un stimulant dublu prin rhodiola, bacopa, goi și acai. Și în sfârșit un stimulant a sistemului imunitar. Rețineți că sistemul imunitar este de bază la toate nivelurile din corpul nostru. Deoarece sistemul imunitar este cel care ne apără, de fapt există 3 piloni în corpul nostru, așa cum este sistemul nervos vegetativ, sistemul neuroendocrin și sistemul imunitar. Și este atât de mult încât sistemul nervos și sistemul endocrin cedează întotdeauna în favoarea sistemului imunitar, deoarece acesta este cel care ne permite să supraviețuim în fața oricărei agresiuni. Și aici avem Ganoderma, Acai și Goji. Și toate acestea duc la o reducere a greutății. De fapt, acesta este un produs care poate fi folosit perfect pentru pierderea în greutate cu alte elemente care au un laborator pe care le vom vedea în viitor datorită acestei pierderi în greutate, mangosteen, centela asiatica, Goji. Să vedem de ce are toate aceste funcții. O să vă fac o descriere foarte scurtă, foarte rapidă, pentru că nu vreau să vă plictisesc în acest prim contact, am să vă spintec plantă cu plantă. Mai întâi avem ceaiul roșu sau atât de celebrul în zilele noastre puerh, care este pe buzele tuturor cu funcția sa digestivă. Acesta scade colesterolul, reduce greutatea prin accelerarea metabolismului și acționează și ca un arzător de grăsimi. Are funcții antioxidante importante datorită polifenolilor, care combat stresul oxidativ în exces și acționează pentru a reduce daunele celulare cauzate de radicalii liberi. Reglează nivelul de zahăr din sânge și are un efect franc antiinflamator, iar în această direcție, ceaiul verde, care este a doua componentă, împinge și el înainte cu efectul său antioxidant, dar în acest caz catechinele, insist, reduc leziunile celulare și riscul de patologie cronică prin stimularea regenerării. De asemenea, are o funcție digestivă, este antibacteriană și antiinflamatoare. Reglează nivelul de zahăr, scade nivelul de colesterol și de asemenea stabilizează tensiunea arterială, ceea ce reprezintă un ajutor cardiovascular foarte important. Ajută la slăbit prin accelerarea metabolismului și arderea grăsimilor ca și ceaiul roșu sau puerh, dar acționează și ca tonic cerebral, îmbunătățind memoria, concentrarea și capacitatea cognitivă. Memoria, nu-i așa? Pe scurt. Avem, de asemenea, reishi sau Ganoderma, care este definit de preparatul nostru, care acționează în mod fundamental, are multe funcții, dar una dintre cele mai importante funcții ale reishi este aceea de a stimula sistemul imunitar prin beta-glucani și polizaharide. De asemenea, are un efect de stimulare a funcției hepatice, protejează ficatul și îmbunătățește toate funcțiile depurative hepatice. Este un foarte important protector cardiovascular de prim ordin și ca stimulator al sistemului imunitar, deoarece are un efect antibacterian, un efect antiviral și un efect antitumoral foarte important, care a fost foarte bine studiat și are o bază științifică solidă. Acai sau Acai, oricum doriți să-l pronunțați. Al patrulea element pe care aș dori să-l evidențiez în compoziția ceaiului nostru Mixtea, ceaiul nostru, are un efect antioxidant datorită antioceaninelor și polifenolilor. Și acest lucru îi conferă, pe lângă efectul antioxidant, și o protecție cardiovasculară foarte eficientă. Reglează tranzitul intestinal datorită fibrelor importante pe care le furnizează și este și un tonic fizic. Este un tonic fizic pentru că mărește energia și rezistența, dar este și un important suport imunologic cu o capacitate antiinflamatoare. Fructe de goji. Cine nu a auzit de fructele de goji? Sunt vândute peste tot de 10 ani, nu-i așa? Și doar pentru că sunt foarte standardizate în utilizarea lor, nu înseamnă că nu au efecte terapeutice, dimpotrivă, au și efecte antioxidante foarte importante și în acest caz pentru că sunt bogate în carotenoizi. Și 2 carotenoizi se remarcă în fructele de goji. Este vorba de zeaxantină și luteină, care sunt importante în protejarea sănătății ochilor. De exemplu, previne degenerescența maculară, previne dezlipirea de retină și așa mai departe. Are o importantă întărire imunologică, susține de asemenea sănătatea cardiovasculară și este un tonic cerebral, un tonic pentru creier și pentru creier. Este de asemenea un tonic pentru sistemul nervos datorită capacității sale de a acționa asupra memoriei și cogniției și este de asemenea un tonic fizic, stimulând atât energia cât și rezistența. Și are
de asemenea capacitatea de a pierde în greutate. De ce? Pentru că accelerează metabolismul goji berries. Rosa canina este de asemenea importantă. Iar rosa canina are practic 3 funcții și una pe care nu am menționat-o la niciuna dintre plantele care o compun, are efect asupra sistemului nervos, dar relaxant în acest caz. Rosa canina are un efect calmant, este un inductor blând al relaxării. De asemenea, are un efect diuretic asupra funcției renale, adică stimulează emuncătorul natural renal depurativ și are o funcție digestivă de reglare a tranzitului intestinal, atât dacă ești constipat reactivează tranzitul intestinal, cât și dacă ai un proces diareic, este și un tonic astringent pentru a regla, insist, și pentru o parte și pentru cealaltă tranzitul intestinal. Ceaiul nostru mixtea conține de asemenea o plantă care se găsește foarte rar în compozițiile pe bază de plante, mangostenul. Mangostenul este foarte important și subliniez acest lucru pentru că din punct de vedere tehnic, științific, studiile ne spun că există nici mai mult, nici mai puțin de 84 de tipuri diferite de xantone care acționează pentru a stimula sistemul imunitar. Este un stimulator imunitar de primă mână, cu efect antioxidant și, apropo, are un efect de sațietate asupra sistemului digestiv. Are un efect sățios asupra dietelor. De ce? Pentru că conține acizi hidroxicitrici. Pe lângă faptul că este sățios, inhibă formarea de grăsimi și scade colesterolul din organism. O altă plantă foarte importantă, bacopa, poate că bacopa nu sună științific, dar o face mai ales la nivel medical, în scopuri de prescripție medicală. Este o plantă cu care noi, medicii, lucrăm foarte mult pentru stimularea memoriei. Dacă la persoanele care au o degenerare a sistemului nervos central, care au demență senilă sau demență Alzheimer, sau dacă există persoane care plătesc întotdeauna pentru concursuri, de exemplu pentru a stimula funcția neurologică, atât capacitatea de memorare, cât și capacitatea de a memora. Nu-i așa? Bacopa, insist, este o plantă de primă mână care acționează asupra memoriei și este de asemenea o plantă adaptogenă, ceea ce înseamnă scade cortizolul și prin scăderea nivelului de cortizol reduce atât stresul cât și anxietatea. O altă plantă care este de asemenea foarte neobișnuită în formulele de curățare este Centella asiatica, iar Centella asiatica este cea care conferă acestei formule mixtea un efect reparator, pentru că este un mare activator al fibroblastelor, atât în interior, deoarece acționăm în acest caz prin stimularea fibroblastelor, care sunt celulele care ne regenerează țesuturile, cât și în exterior. În acest caz nu o folosim extern, deși ar putea fi folosită extern sub formă de plasturi, dar, într-adevăr, indicația pe care o avem acum cu mixtea, mai ales atunci când este sub formă de pulbere pentru infuzie, este un efect de reparare internă. Și este și o plantă anticelulitică pentru că, și de fapt este folosită în multe formule anticelulitice, pentru că mărește microcirculația și această creștere a microcirculației nu numai că acționează pentru a combate celulita, dar acționează și asupra memoriei, stimulând memoria, pentru că mărește irigarea sistemului nervos central. Avem rodiola. Rodiola și asta e tot. Rodiola este o plantă adaptogenă de prim ordin alături de bacopa. O plantă adaptogenă de prim ordin. Ce vreau să spun? Este o plantă care scade nivelul de cortizol. Și cum scade nivelul de cortizol? Acționează asupra stresului, anxietății, îmbunătățind somnul, ajutând în situații de depresie, stimulează performanța intelectuală, stimulează performanța sportivă. Despre ce este vorba? Este un tonic fizic și psihic și are un efect de protecție a ficatului. Este o plantă care stimulează atât funcția de protecție, regenerare și purificare a ficatului. Deci, vedeți, avem 10 plante de primă mână care acționează asupra tuturor lucrurilor. Efectul acestor plante este sinergic. Ce înseamnă asta? Înseamnă că fiecare contribuie cu o mică parte din funcția sa terapeutică pentru a face un întreg foarte complet. Cum să luăm asta? Ei bine, există două moduri de a o lua. Fie putem lua una sau două măsuri, fie avem și prezentarea în pliculețe cu pulbere, una sau două măsuri, mă refer la măsuri, pentru că prezentarea în pliculeț, într-o sticluță, are un dispozitiv de măsurare, una sau două măsuri, în 250 ml de apă, într-un pahar de apă, sau, dacă nu avem această prezentare în pliculețe, folosim un pliculeț de extract, adăugăm un pahar de apă și îl luăm de 3 ori pe zi la început. Și un alt mod mai bun de administrare, pe care îl recomand din punct de vedere purificator,
este să turnăm fie 4-6 măsuri într-1,5 litru de apă, fie 2 sau 3 pliculețe într-1,5 litru de apă și să le bem pe tot parcursul zilei. Pe tot parcursul zilei până la jumătatea după amiezii, nu mai mult de jumătatea după amiezii, pentru că sunt unele plante pe care le-am văzut că sunt tonice și dacă le luăm seara târziu, s-ar putea să ne fie puțin mai greu să adormim. De exemplu, până la ora 6 seara putem bea 1 litru de apă cu 4 sau 6 măsuri unice, sau 2 sau 3 pliculețe, treptat, pahare mici, pahare mici, pahare mici, pahare mici și în funcție de sfaturile pe care ți le dă consultantul tău, poți lua chiar 1,5 litru sau dublu, mai ales în fazele inițiale ale procesului de purificare, să iei până la 3 litri, unul dimineața și încă 1,5 litru după amiaza, da? Țineți cont de faptul că acest lucru, uite, oricât de mult am descris opțiunile, orientările terapeutice ale componentelor din mixtea al nostru, nu este un produs miraculos, nu este un miracol. Dar știți unde se află miracolul? Miracolul stă în perseverență. Așadar, țineți cont de faptul că o stare de intoxicare a metabolismului nostru nu se atinge peste noapte. Dacă este o sumă de zile, săptămâni, luni, ani, atunci nu ne prefacem cu o mică infuzie de mixtea că vom bea pentru a fi mai curați decât un fluier. Nu. Trebuie să fii consecvent. Iar consecvența înseamnă că trebuie să iei fie 3 infuzii pe zi, timp de o lună sau 2 luni. V-aș sfătui să nu exagerați. Este mai bine să exagerezi decât să nu faci suficient. Nu vor exista efecte secundare la concentrația pe care o oferim. Și dacă avem miracolul perseverenței și punem în aplicare această perseverență cu exerciții fizice, insist, așa cum am spus la început, adaptate la posibilitățile fiecărei persoane, cu tehnici adecvate de odihnă sau de control al stresului și cu o alimentație bazată pe o dietă mediteraneană, putem vorbi și de o dietă mediteraneană post-intermitent, o dietă vegană, și baza unei diete preponderent antiinflamatorii, o dietă antiinflamatorie, fie că este vorba de post-intermitent, vegană, vegetariană sau pe bază mediteraneană, atunci vom realiza un miracol și vom putea vedea un înainte și un după în decurs de o lună, insist, cu această constanță. Sper că acest lucru v-a ajutat și, așa cum spun mereu, cum demonstrați mișcarea? Prin mers. Încercați și anunțați-mă. Salutări și o îmbrățișare, vă mulțumesc că sunteți acolo